Trece garda, de picior la o parte. De picior la o parte, nu stai acolo. De piciorul, scoate mai acolo, de piciorul, nu te juca. Apleacă-te mai mult, acolo, scoate-ți piciorul în demigardă. Întinde piciorul în spate, în demigardă. Sau scoate-l de tot dacă poți. Sau vino peste el, peste genunchi. Așteptăm la podium sportivii Mircea Alta Florin și Cătălin Storica. Scoate piciorul în spate. Bagă-te cu capul mai spre punctaj. Scoate înapoi pe el. Ori îi dai drumul și vii pe el, ori te ridici cu fundul peste el. Cum? L-ai prins bine la Kimura? Ok, atunci, ia-o. Relaxat, du-te grupat cu corpul lângă mână ca să ai forță. Și mai forțează, că îi oprești circulația pe braț. Și începe să-l doară. Mai forțează, mai stai, mai forțează, mai stai. Îi pleci cu mâna din număr. Hai că n-are ce să facă, se uită în tavan. Ține-l bine între genunchi. Nu acolo, pune piciorul înapoi. Acolo. Hai, ușor, grupat. Trage de chelchii la tine. I-ai scos mâna la acolo. Acolo. Bravo, mă! Bravo!